Ați avut drag la episodul cu Stumble Guys. Acum a început episodul meu cu Roblox. Puteți să-mi dați ad și pe Roblox. Mă cheamă R0LLEX3. O să vedeți acolo. Dar nu scrieți cu Alexa și mi-am pus eu numele de la un YouTuber faimos, dar numele meu e Rolex3 cu 0 cu 2 de luni. Am zis că o să vă arăt tutorialul cum să intrați prin pereți de pe Mystery 2. Dar o să trebuiască să intrați pe serverul vostru privat, să nu intre nimeni, că dacă nu, o să intre persoane pe voi și o să înceapă runda. Dar poți să faceți și rundă și peste tot. Dar vreau să vă arăt aici, la început. Și o să fie un secret în care, în acel secret o să trec prin perete și o să fie o altă cameră secretă. Și o să trec prin perete unde să fie iteme pe afară puse de owner și poți să sar pe ele, să stai acolo, să dansezi pe ele. Dar din greșeală am intrat pe un server normal. Și te rog. Și dacă nu iese din prima, asta e. O să iasă din a doua, din a patra, nu contează câta. Contează doar să o fac. Și la fel este și la voi. Dacă credeți că nu puteți, măcar încercați. Că nu mai rău, totul iese din prima. Și chiar susțin acest canal. Și nu o să mă las de YouTube. Pentru că îmi face plăcere să vă fac vouă plăcere. Deja am intrat în rundă. Oh, ce se întâmplă? Uite, ca și cum să arăt aici. Așa, puneți-vă așa, să aveți nevoie de ăsta, emotul ăsta și când vedeți că sunteți așa, intrați așa, dați cu shift locul. Ați înțeles? E simplu. Nu e greu. Să vă arăt și aici, într-un secret. Să fac și prin perete și o să fie acolo. Camera. Uite, dacă intrați pe aici, este camera asta secretă. Și toată lumea vrea să intre în camera aia. Puteți să faceți glitch-ul acesta pe care vi l-am zis eu. Eu am intrat. Puteți să vedeți pe acolo pe sus că am intrat. Dar a început runda. Uite, puteți să intrați și în mașină aici. Și nu vă mai prinde mărderul niciodată. Sau poate puteți să vă puneți jos și nu o să vă vadă. Stați așa. Stați aici în mașină. Este simplu să iei din perete. Doar să te obișnuiești. Și aici poți să intri, dar nu la toți pereții, că unii sunt groși. Uite că aici poți. M-a prins, dar nu contează. Că aici puteți să intrați, vedeți niște chestii puse deja de la creator, ca să facă idei. Dar acum a făcut harta mai sus ca să scape de ele, să vadă. În plus acolo este un sanier și aici poți să sar pe ăsta de zăpadă. Și stai aici. Și aici poți să sar și mai jos pe asta. Aici e unde alegi harta. Dar odată ce intri aici nu mai ai cum să ajungi înapoi, trebuie să te arunci.
Dar mai poți să intri undeva. Ca și acolo e un loc bun de ascundere la hide and seek. Dar poți și aici, dar aici nu poți să intri aici, trebuie să intri aici pe trotuar. Pentru că aici nu e ca acolo, când e ăla negru extins așa. E doar aici la trotuar, nu știu de ce, dar stai că nu mai pot să intru. Vezi că eu mă grăbesc și nu intru. Sau dacă nu aveți shift lock, puteți să dați first person. E mai simplu cu shift lock. Și da, poți să intri aici. Aici așa, să te pui și să intri. Dar m-a scos afară. Cum vezi că este așa peretește și nu intri, încearcă să sari. Încearcă să sari, da. Cu grijă, că poate să sari și să te dea și afară, da. Uite că și aici pot să vă arăt încă o dată. Uite aici, să sari. Aici. Așa. Vezi? Că poți? Uite, poți. Poți și aici. Poți peste tot. Poți și pe alte jocuri, dar pe ăsta poți să ai gratis cu modul ăsta. Să intri, dar eu am avut Robux și am putut să nu-l cumpăr. Așa că poți să intru pe toate serverele. Uite, vezi? Dar și poți doar acolo. Cred că poți și aici, nu? Da, am reușit, dar am căzut de pe hartă. Sper că v-a ajuns ce v-am arătat. Dar o să vă mai arăt aici, o să mai încerc aici puțin și dacă nu mi iese așa las, că nu mai am ce să fac. Așa, mai încerc aici de câteva ori, dacă nu mi iese... o să arăt altă dată. Nu mai merge. Oricum vă zic că nu mai merge, o să vă zic ce acolo. Acolo, dar prima dată o să intru aici. Să intru aici, să vă explic, că nu știu cum să explic. Aici ați văzut deja ăsta așa. Aici la bine și o să fie doar ăla. O să mă jucăm runda asta și o să închid. Sper să vă fie de ajuns. Aici poți să intri și aici la... Peste tot, dar să fie cu grijă. Că dacă nu ai cu grijă, să zici. O să zici la alte persoane că nu merge, da. De fapt, el merge, da. Nu poți tu. Uite că aici e mult loc. Am că m-am omorât. Așa că sper să vă fie de ajuns ce v-am arătat. Și o să vă arăt din nou emoții. O să vă arăt din nou. O să fie episoade. Uitați-vă tot ca să-l arăt din nou. Și o să ies. Ați văzut și modul, așa că putem să închidem acest videoclip. Acum